toată lumea, sunt Grapper Breeze. Găsit la un nou episod. Și bine ați intrat la un nou episod de CSGO. Eu și Iarna. După cum vedeți, mi-am luat bani pe contul main și na. Am rankat Goal Nova 2. Am 3 win streak-uri la rând. The second time I played this map, so Am 3 win-uri la rând, dar... Deci un win streak... Eu dacă joc bine meciul ăsta ranchez, nu-i așa? Nu știu, că ai pierdut meciul ăla. Dar pe ăla de data trecută l-am câștigat, nu? Da, let's go B. Rush, hei, hei. Iară mi-a pingul pe arătură. Ai... 55, 56. Știu, nici nu știu ce map. Da, l-am văzut pe unul. Eu știu map. Cât de cât. Aaa, bă, ăștia joacă bine. Nu știu, ăsta... Am omorât pe unul. Ăsta dă head-uri cu PS-ul ca lume. Ai murit? Da. Unde? Dracu, știe. Dacă mă înțelegi tu pe mine. Dacă am dat multe de la noi. Să mă rog, sunt cam confuz cu mapa asta, e cam strâmtă. Nu ți se pare? Au schimbat sunetele? Mhm. Nu-mi plac astea noi. E da. Oricum e mapă de City. Dă unde naiba? Spate. Nu le-a, nu le... Aaaa, aia că got nu. Rex. Dă capul. Eu o luam pe ăla cu cuțitul, bă. Oh, you got a nice pistol. Shut the fuck up. Go to the bomb for fuck's sake. You safe? Shut the fuck up. You safe? Shut the fuck up. Go to the bomb. Fuck up. You sound like a 12-year-old. Shut the fuck up. Because I love Jesus too. But shut the fuck up. Why so angry? Shut the fuck up. You sound like 10. Shut the fuck up. Okay, you're 10. Shut the fuck up. And you are not normal. Shut the fuck up. And You shut balance the is not fuck good. up. Shut the fuck up. O lopată. O lopată. Hă? Mă joc cu o lopată. A, tu filmezi? Da. Du-te direct la ăla. Eu mor, am murit. De unde trebuie? A, da. Mă rog dacă percep de unde dau ăștia. Nu știu dacă dau. Eu am bomba. Am murit cu eu am bomba. Eu vreau să mă duc unde, dar cum nu mă duc unde. Mă crezi că eu iau random în momentul acesta? Aici, plantează. Coming behind. Bravo, iau gu. După câte să-mi iau. Îmi place. Te da head cu pe 90? Da. He's defusing, go there, he's defusing. Shut the fuck Eu l-am auzit. În spate. Shut the fuck up. Shut the fuck up. Hey man, Mâncați bordel total nebun. Ce nasol e să vin de la pregătire. that kind of people. Înainte să vin de la pregătire vă căram și acum... Shut the fuck up. Ok, let's go A this round. The fuck up. Let's go A. Smurf, Bă, glocul you ăsta. sound like A, please. No, A. Glocul ăsta. Well Warren arată Factory New. Oh my god, I told you go A and you go fucking B. Bib? Go A. Nu-mi plac sunetele astea noi. Dă-l-o. Bă, tu. Shut the fuck.
te las pe tine. Mamă, ce m-am speriat. Haide, puii mei. Mamă, ce m-am speriat. Nu cred că nu l-a omorât. Ah. Bă, hai să-l vedem pe Eddie, că eu n-am cum, că acum de-abia am venit de la pregătire. Îl aud. Îl aud. Bravo, Eddie! Mă tu că o să-ți fac augul. Ia zi, sunt mândru că am putut augă. One behind us. Bă, nu te duce, nu te duce, care AVP? Unde, mă? Are AVP. They're behind. Sunt aici, Eddie, sunt aici. Just run. I'm blue, babadi, babadoo, babadi, Shut the babadoo, fuck up. babadi, bab. Hey, I'm recording, please, or I block your communication. okay, block my communication. Shut the fuck up. You can Bă, shut the fuck Rezi, up. știi cum trebuie să pui titlul la episodul ăsta dacă ne iese? Mm. Shut the fuck up. Yes, take me. Da, mă? Mhm. Shut the fuck up. Okay. Te rog să mergem, mă. De ce nu mergem noi pe aici? Shut the fuck up. Deci, mă, eu chiar îi spun ăla să tacă, că mă cam enervează deja. Așa. Da, unde e? Dă-te că dau flash. E morții lui, unde trebuie să fie. Gata. Mi-a dat 84, i-am dat, 84 i-am dat. Așa, mă, era imposibil să nu-l iei. Shut the fuck up. Doamne, să nu fie nimeni pe aici. Bă, ăștia îmi dau și mie cover de pe partea asta? Să-ți dau unul, stai liniștit. Ce dracu am la ghost, nu înțeleg. Și mie se mișcă urțel. Shut the fuck up. Nu dracu că am 400 de frame-uri. Cred că mi se pare mie. Ia, mă. Ce m-am speriat. Eu nu l-am pe ăla. Cred că dă safe. Plec, nu? Nu. Hai să vedem, dublă mereu. Hai că nu bubuie. Sau poate că da? Oricum nu lua. Shut the fuck up. Shut the fuck up. L-am făcut 4 kill-uri. So funny. Turn the switch. Tot eu pe primul loc. Eu am făcut 4 kill-uri în asta, acum am venit și eu, mă revin și eu, știi? Hey, Smurf. Let's go B. Eu merga. Sorry, but is a Răzvi, vină cu mine, că nici n-ai bomba. city map or city map? It's a city map. Răzvi, poți să vii cu mine, na? Nu. Vino mai aici că toți suntem B. Nu te mai duci singur. Unde-i mă ăla? Că nu știu de când a tras. Ești mă, frate. De unde? A, l-am văzut. Cred că nu știu, merg faci. Hey, join me. Ia de ce. În spate! E pe aici. Bravo. Mi-a luat locul, bă. Noi. Am făcut update la CS, uite că acum arată unde e CT-ul și unde e T-ul. Poate luăm pe al meu. Good job. Shut the fuck up. Shut the fuck up. Lume. Răzvi, facem troll runda asta, te rog eu. Nu.
Dar spune-le oamenilor măcar de troll pe care l-am făcut atunci. Aia, cu Zeus, cu chestia asta, omorăm oamenii cu Zeus. Facem. Bă, mergem în beca, eu am sniper și mai ușor, știi? Bă, ne trebuie să facem un match în full prime tare, că full adică să fim 10 oameni, un match cu cuțitul, mă. Să-l filmezi. Mi-am Da. luat Zeus. Poate fac vreun kill. Uite unde era ăla. Eu ce am luat speaker. Bă, bate la pe toți! Nu! A dat cu grenada. Давай. Why did you throw the grenade? I'll fucking move. Nu! Hey, can you play with AVP? Your aim is not good. She's running like, hello, look at me now. I'm getting paper. Shut the fuck up. Hey Smurf. You double communication ăsta. I'm like the. Can you plant the bomb or... Yeah. Gata, mă, am dat bloc. I think you are going to plant the bomb. Dar vreau să fac un continuare, shut the fuck up. Shut the fuck up. Răzvi. Răzvan. Bă, ia mai vorbește și tu, bă, că tu filmezi acum. Ia mai îmbunătățește și tu comentariul. Și nu mai sta Africa. Am cam revenit? Bă, mai îmbunătățește și tu comentariul. Nu, pe a intrat mama în cameră la mine. Dar mai comentează și tu. Că Băi, pe ce să comentez? una de alta. Ce, că am dormit la tine, Edi? Da, hai, zi, bagă, zi tot. Că am făcut chestii, șmecherii. Cu date. Melene, zi tu. Și mie mielene. Atunci mai zicem? Am. Dacă nu le iei pe ăla, ești nob. Păi nu, că stăm cu aici, ascuns în cutie. Mai zi minte când l-am luat pe ăla cu SSG-ul pe Miraj? Și am dat head? Mamă, ai dat și tu un head odată. Prin cutie, răzi. Da. Nu mai țin minte. Da, hai că asta îți dau ultimata. Mai țin minte nou scope-ul pe Miraj? Bă, ai dat și tu un nou scope. Bă, ăla a fost cel mai bun nou scope. Ai făcut așa. Aha. Păi. Dar nu mă, n-am făcut așa. Am tras mouse-ul în jos dintr-o dată și am dat click din greșeală. Unde? Și de-abia aștept să te omoare. Zi unde e, că nu știu. Nu mă interesează. Bă, ce mă sperie de el? Că fără, nu-mi place pe față nimic cu Iulia. Nu e adevărat. Decât din părți. Vă dau eu comment cu asta. A, și eu nu pot să-l șterg, nu? Îl dau de fiecare dată. Eu nu pot să-l șterg. Îl dau cu fiecare cont. Acum mi-am luat acum. Yes, go away, go away, go away. All please, go away. Ai văzut, Eddie, cum se dă cam... Bă, deci lumea așa se joacă CSGO, da? Niciodată să nu învățați de la asta, Răzvan. Stai să mă vedeți pe mine runda asta sau runda următoare să zici. Da. Eu am June, tu Golova 1. Da, hai te oftici. Hai te oftici. Tu joci de septembrie
Deci tu joci de septembrie. Până acum trebuia să fii de MG de mult. Omule, dar joc din septembrie, dar m-am apucat competitiv din Mă lași. aprilie. Mă lași. Nu te las. Mi-e cior de kill. Ești trec. Te omor. Plantez și bomba. Și aș vrea să-i dea unul difuz să nu iei steluța. A, oricum o ieși pentru mouse de limit. Dar vreau să omor fonul cu zeul. Edi, tu ai mai făcut pregătire azi? Nu, A, și faci joi. nu, fac mâine. Pe mâine faci la mate. Da. Și azi la ce aveai? Mate. A, îi faci de 2 ori pe săptămână. Totodată. Da. Mai bine. Un mesaj, mi se pare. L-am bătut eu. Bătut, da? A, că ea sunt la noi în seara. Gata, hai că am câștigat. Am și plantat bomba. A, bă, am maximul de bani. Bravo. Ne luăm Negev? N-am bani. Stai încă o rundă. Ok. Sau eu am și eu unul. Nu. Mai rămân și bani. Ăsta și-a luat autonom. Let's go, Bill. No, let's go, Bill. Let's go, Bill. Am în 4. Sau dacă te gândești bine. Păi nu, las că iau ușa, snipere. Dacă mai iau unul, te sparg. Păi nu-i vina mea că te ia. Stai și tu ascuns cum stau eu. Ești ce-mi place că tu stai ascuns, dar mergi. Păi da, stau ascuns aici, ca să nu mai au aia, ca să nu... Stau aici. Ca să văd, uite, de aici vezi și podul și vezi și asta. Da? Da, și poți să tragi. Hai în B. Doamne. Mamă, ce m-a speriat de... Yes. Mamă, ce m-a speriat de ăla. Băi, de tu ești cam sperios, te sperii cam așa, cam... Da, mă spune. Nu vine să-ți dau vreo 3 hituri de... Eu avea pe o că și așa. Bă, da, am un lag. Nu, Edi, nu te duce. Așa, bravo, Edi. Am spus că comeback is real. Aplaudo, Edi. Bă, hai să găsim un subiect. FIFA 15. Ne luăm negevuri? Da. Nu, hai, ne luăm în ultima rundă. Aia, ne-am. Ați luat? Stai că mi-am și atunci. Ce troll. Hai, mergem în haina. Ia și Zeus. Am și de ăla. Hai mai întâi cu Negev, mai întâi cu Negev. Doi ragi, Răzvane. Ce? Moare, distruge, desfințează. A, da flash! Așa, gata. Negev head. De unde? De unde? De unde? Nu mă râd, l-am văzut. Hai că mă și dau și pe ăla cu. A murit ăla. Da? Da. Uite, l-ai văzut? Ce malefic ești, Edi. Și eu acum Ce? Nice? îmi iau SWAT-ul. Bă, gata, hai cu meci. E 9-2? Bine, hai să continuăm meciul troll. Hai toată nea. Let's go, please. Ce troll e?
Mă puțin așa că eu mă fac așa cu... Hai, băgați-vă voi. Eu aici stau. Sau deci stai că l-am luat. Am dat head. Mi-a dat 91 HP. A, l-am văzut, gata. Ce dracu mă, aici nu mai fac niciun kill. Am dat. Vreau să fac kill cu Zeus. Eu puteam să rămân cu Zeus-ul. Sunteți morți. Ah, e inside! E acolo unde se plantează și în tunel. Oh, i-am dat 32. Mi-a luat... Mi-a negevul, nu mi l-a luat. Hai băi, TV2, e imposibil. Nu, cred că ăsta are Deagle și ave pe cea mai proastă combinație. Pe o mapă. Pentru de ăștia de damage e bună. Da, dar pentru ăștia de Polnova... Bine, bravo, bă. Ia, hai să vedem. Oh! Da, rebetul. Oh! N-a fost ăla. Da, nu cred că. Finalii. Vezi, Răzvan, imediat, mă. Vezi că te-au și pe tine în asta. Haide, zice tu ce să-mi iau eu. Negev. Negev. SG-mi iau, Edi. Ia-ți mă, Negev. Stai mă că mi-am SG-ul, bă. Let's go. Saua. Hey, my friend. Ce-mi faci să dau oraș pe ăsta? Iar ți la Negev? Da. Ce se face, Edi? Bravo. Cine a dat mă smoke-ul aici? Cine a dat smoke-ul aici? Nu știu și mă doare. Bă, ăsta e un om de răt... Vezi că-ți doi cățăreați la window acolo. Asta... Bă, ăștia... Așa mă, gata smoke-ul. De unde dă? Ah. Da, bă, bine că dai mine! Fuck you! Mă plec de aici. Așa. Nu vreau să fac niciun kill, că nu vreau să mor. E că ăla îmi dă mine și mă lasă în 18 HP. Bă, câți bani ai? 12.000. Ia și mie Negev, că eu rămân. Nu ți-am niciun gev, joacă serios. A, bă, te rog eu. Ai bani să ții gev. Nu, uite, am rămas cu 200 de bani. Așa, bravo. Haina, hai să tirăm, haina. Eu zic că n-a răzvan să ducem pe. Aaaa, credeam că stai pe eu. Acum las. Eu dau oraș. Nu știu ce cutie e asta. M-a omorât? Aveam smoke. M-a luat cu AVP-ul. Eu aveam smoke. Asta e tu încă filmezi? Da. Hai că am pierdut. Da. Stai că ăștia sunt pe aia cu AVP-uri și negevuri. The bomb is in A, dude. Ăsta nu face pași de aici, bă, că l-aude, știi? De parcă n-au auzit ușa, nu? Nu. Suntem aproape la egalitate. Dacă mai fac un kill, te iau. Trap. Oh my god, for fuck's sake. Iar mă vorbești cu... La pregă. Fii în continuare. Edi, iar vorbești cu aia? Tu mi-ai trimis-o la pregă. Acum mi-ai trimis. Acum nu mai e imposibil. Nu, acum mi s-a trimis, vorbesc serios. Ăla nici nu e... Cât de praf să fii. Mamă, hai să vezi, Răzvan. Bă... Negev? Ai bani să mi ceva? Ia și mie acasă. Te rog. Sau Negev dacă te ține sufletul. Sau mâinile. Oricum, lasă să-i prăpădesc. Așa, trebuie să prăpădim banii. Hai, rași pe ei.
Bă! M-a depășit Eddie. Uite-l bă pe ăsta foarte... A, m-a scos. De la amândoi! De la pe amândoi? Da. Jumecher. Dacă iese, e mort, săracul. Nu! Fem. Vrei că face ăsta Ace, nu cred. Face drogatul ăsta Ace. GG. Nu te-am luat? Da. Răzvan, ești pe locul 4. Ce-ai făcut, Răzvan? Stai că revin eu acum la... Stai să vezi și revin eu la City. Mamă, uite-te la mine. Uite cât de șmecher arată asta, dă pistolul. Better scared? Da. Știi că e factoriniu. Știu. Bine, acum dă-mi înapoi, hai. Cât a costat? 30 de cenți. Nu 30, 39. Factory nu cât era? Wow! Bine mă, frate, mă! Bine că mă atacă Mickey, frate. Mamă, ce mi-arată la Bamboo Forest. Lol, cât de șmecher arată. Bamboo. It could be the sound. Trade it up. No coming back to you right now. Asta nici mai are glanță la CZ! Vreau să fac trade pentru ăsta cu... Pentru Supernova și ăsta, handgun. Pentru un roz ceva. De la roz vreau să fac la un roșu. De la un roșu vreau să fac un roșu și mai mare și de la roșu cel mai mare vreau să fac un cuțit. Și vreau să mă fac șmecher. Îmi iau și o cuțit. Crazy that we're coming back to you right now. What the fuck? Unde e M4A1 meu? Am M4A4 setat. Mamă, doare undeva. Hai în B. Ăla se merge singur. Du-te, frate. E navă, cred. Da. Vezi că un AFK. Ban. E? Dădea de lângă mine, nu-l văzusem. Toți îți bebăm. Acolo. Ai murit? Da, toți îți. Am omorât unul. Ce m-am... Chiar dacă toți dădeau cu gloanțele mine, toți mă ratau proștii. Ia uite-l pe Mickey, mă! Dă praf, copilul. Oh, a făcut un kill, bă. Bă, da, ăsta are skin-uri șmechere. Cine? Ăsta, morte. Are cuțit? N-are. Stai că, tu n-ai cuțit pe contul ăsta, nu? Dacă, ăsta e și principalul, știi? L-ai făcut principal? Nu știu că nu. Hai mai dai de unul, chiar așa de important pe ei. Mamă, cât de greu să fie. Dați ușa mea, bă, frate. Aveți amândoi în 4. Gata, am luat runda. I'm defusing the bomb. Bomb has been defused. Campus terrorist win. Sunt pe ultimul loc, Eddie. Răzvan. Dacă faci un kill ești la egalitate cu mine. Dar nu o să faci. Dacă îți dau un M4A4, dai și mie un M4A1. N-am M4A1. Nu știu că mie îmi place mai mult cu M4A4. Tot nu înțeleg de ce până azi, dar ok. Ce, dăm rush? De? Eu m-am dus singur. Eu nu dau oraș. Mai bine mai bine câștigăm decât să... Ratat. Nu vrei să știi cum mi-a dat head-ul ăsta? Mamă!
Da! It's a motherfucker. Bă, ce face mă el ăsta, mă? Ăsta merge cu shift-ul. Nu mai aveam gloanțe, nu mai aveam ce să fac. Hai mă, hai că ăsta... Asta e la bunul. Hai morte. Hai că poți. Da. E la bunul. Aaaa! L-a omorât cu grenada, nu? Mhm. Bravo, bă. E bun asta, mă, n-ai ce să faci. Și Răzvan, suntem în match point, nu mai ai cum să mă iei. Îți trebuie 3 kill-uri să mă iei. Oricum nu mă interesează, că ăsta a fost și meciul care... știi tu, deci am venit și de la pregătire, am învățat matematică. Pot, dacă fac 2 kill-uri, intru pe locul 2. Am jucat bine meciul ăsta, pot să dau rank up? Nu știu dacă poți. Eu am câștigat 2 și am fost pe primul loc atunci. Și am jucat bine. Ai văzut și tu, am făcut, era să fac un V4. Era. Ce, n-am jucat bine eu la 1v4? Eu zic că am jucat destul de bine. I-am dat și Tu strasa, mă, te-am făcut, am omorât, se duca, se duca. 76. Ăla mă interesează să nu facă vreun kill. Că dacă mă ia plâng. Nu vreau să stau lângă tine, Răzvan. Nu mă interesează dacă încă, mi se pare că dacă dau rank up mă bucur. N-ai cum să dai rank up dacă... N-ai cum să dai rank up. Eu. De-abia ai Așa. dat. N-am dat de-abia. Am câștigat un meci. Azi ai dat. Am dat azi și după aia am mai jucat și am mai câștigat un meci. Da, s-a intrat ăsta. Nu mai fă niciun kill, te roagă sufletul meu. E deja deasupra ta. Ba nu e. What da! Da, da, da. Așa. Mor Mickey. Trebuie să avem doar același scor, asta mă interesează. Nu ai același scor cu el. Am 43. Omule, tu ai mai multe deaduri. Așa, dar scorul mă refer. Nu Mm-mm. de Se ia deadul. Bă, așa. Avem 43 scor amândoi, da? Nu te rog, nu face niciun kill, te roagă sufletul meu. Yes! Bă! Bă, n-am dat rank up. Tu? Deci. Dar nici de la nu mi-a dat, nici bara aia nu mi-a dat-o. Nu știu. Ce sărănie. Cred că am dat rank up. Silver Elite, ia uite-l pe ăsta, Silver Elite. Na, uite și noi avem un Silver Elite Master. They have to go, bro. Realiți, știi ce făceam eu? Ai încheiat filmarea? Acum, deci lume, cam acesta a fost episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați și voi un like, am să fost Graperitos, să rămână